Eu Sticea împreună cu Marian, Salut! Sunt împreună cu Marian și o să joc Slither. Suntem la bar amândoi. Este un joc foarte frumos. Mai ales că dacă... Carnage, care am murit eu. Salut. Așa. Dacă vreți să nu mai știți toată ziua din casă și să se roage mama voastră de voi să ieșiți de la telefon, Ce nebunie, mă? ăsta e jocul potrivit. Pe mine nu m-a scos mama 2 zile din casă. Puteți să credeți? Părinții ăștia. Nu-l băgați în seamă pe Marian, așa e el. Asta e glumeț. Gumi. Mamă, bă, dar n-am omorât și eu pe nimeni. De când mănânci bile. O să-l omor pe ăsta sau dacă nu mă omor eu. Eu am avut, mi se pare, maximum 4.000 și ceva. Eram lung. Da. Am să încep să te omor tu. O să-mi fac aici un nume. Costi. Așa, fac așa cum. I. Gata, asta e numele meu mereu la Slither. Eu o să fac un joc, cred că aș vrea să fac un joc. Este foarte șmecher jocul ăsta. Mai ales online, ce greu e. Asta? Eu acum nu joc online că n-am internet, dar este cu lag la mine. Deci dacă filmez și mi s-a laguit jocul. Nu am băgat speed. Așa și merge cu lag. Adică să face chestii de aia și mie Da, îmi face. uite. Și mie mi-a făcut înainte, dar nu mai îmi face. Ba, mie îmi face că filmez. Și Ciudat, mie nu mi-a făcut asta chestia ciudată. mori. Dacă nici pe la mic nu l-am mori. Mă, că tu ești expert, cica. Bă! Bravo, Costi! Așa. Omor eu unul mare. Eu aș vrea să fac un videoclip despre ăla, un joc care la mine foarte șmecher. Cu ce este? Stai să mă gândesc că am foarte multe. Ăla Iar am omorât pe cineva. Monster Legend, dacă nu? Monster Legend? Da. E unul cu animale, Da, chestii. da, ăla. Cu dragoni? Da, cu monștri nu care e se luptă. Dacă nu, aș vrea să fac un episod după laptop cu... Ia uite, Robo. îl prinse pe ăsta. Jmec. Aș vrea să... Dacă nu un... Bă, tu nu mai te opri de vorbit? Nu, știu. Hai să-l salutăm și pe Lucian de la Dăxichea. Salut, Lucian! Unde e Luci? O să vadă videoclipul, zici și tu salut. Salut, Luci, dacă te uiți. O să se uite și el. Mamă, deja că mor de la asta mic. Căci că câteodată și-a pus te omoare. Știu, eu n-ai vis. Gata, a murit. Și ce să vă mai spun? Eu aș vrea să înregistrez un joc despre Slendrera. Ce joc e ăla cu De groază, mă. Dacă nu o să înregistrez un joc după calculator, Roblox. Este un joc foarte șmecher. Și mai este un băiat care nu este cu noi acum momentan, dar a fost și îl cheamă Costi. Costi Cumnățelu. Salut, Costi. Marian ți-a zis cumnățel. Așa. Nu, credeam că mă zis. Salut, bă, Costinele. Costi, să zic. Este un șmecher jocul ăsta. Cât de mare am devenit. Pe ce loc ești? Nu știu, nu-s pe niciun loc. Și cel mai slab. Ești cel mai slab. Nu vezi că sunt așa mici. Și de lung pot să fiu. Asta mă provocă și el. Bă, dă-i jos, frate. Mamă, te fă... Asta e. Mai pierzi. Am pierdut de foarte mult. Am avut 45.000. Nu, ai avut puțin mai mult. 4.543. Bă, nu vrea să ia. Am murit pe cineva fără să vreau. Așa sunt Acum să nu vrei să omori pe nimeni. Ai văzut? N-am vrut. Nu vreau să
omor, dar l-am omorât și... Deci, Scuze, așa, ești șmecher. șmechi. O să facem un episod cu provocări nebune într-o zi. Sau poate... Nu mai... Să fii săturat și așa, să vorbești tu. O să facem provocări nebune. Așa, acum am murit. Că mă uitam altundeva. Nu seara. Așa. Am trecut niște oameni pe aici și am pierdut ea. Poți să încerc? Dar Luci ce telefon are? Are un Olviu. Ăla care l-a avut și înainte. Cum să... Ce nu-l știu. e foarte prost telefonul lui Luci. Adică mie mi se pare bune Olviurile, dar unele sunt foarte proaste. Dar nu știu ce telefon... Al cui? Telefonul lui e prost. Al cui? Al lui Luci. Așa? Dar într-o zi când am fost la școală și s-a blocat, deci nu am mai putut să-l facă și cred că a 4-a, 7-a zi, când m-am dus pe la el, de bea a reușit să-l facă. Cum Lucian și-a blocat telefonul, nu mi-ai zis. S-a stricat la școală. Și, bă, al meu am avut un Evolio, dar al meu s-a blocat că al meu nu mai e bun, că are deja un an și era făcut crăpături. Deci dacă l-am din aia scobitoare și scoteam așa crăpăturile. Uite pe ăsta ce skin frumos are. Schimb? Skin, adică... Da, mă prind să-i, că e frumos. Uite, Milioșu. Au băgat schimburi noi? Da, ia uite-le câte sunt. Știu unele schimb. Nu știam pe ăsta. Când bagă speed, adică speed-ul e ăsta, știi? Deci ăsta când bagă speed, uite-te, Marian. Nu. Așa, uite-te când bagă speed. Ce Marcos. Ce? Anulează melodia. Stai, mă, lasă. Sau de șmecher câteodată. Eu, acum. Uite, fuge. Și dacă mai vă plac jocurile de groază, să-mi lăsați în comentarii alte jocuri. Sau să dați foarte mult like la jocurile de groază. O să facem într-o zi unul, eu și Costi, și o să-l punem pe YouTube. Dacă o să avem peste 10-15 like-uri, o să mai facem unul, încă un episod. Că nu cred că putem face un episod doar cu ce? Nu știu, un joc de groază. Slendrina, păpușa aceea, că sunt foarte multe. Outlast, ce zici, Marian? Outlast. Dacă vreți să ne vedeți în direct, să vă luați aplicația zi tu, Costi. YouNow. Și o luați și o să ne vedeți în realitate. Și da. Da, mi-a din urmă. Așa, și... Să nu uitați să vă abonați la Costi Vlogs. Eu, dacă vreți să-l găsiți mai repede, că căutați Dog and Cat, dar cu litere mari, Dog și Cat. Așa, și and, adică chestia ca un 8. Așa. Și înseamnă. Așa, și. Așa. Uite ce mă învârti. Așa. Așa. Și vă uitați acolo la... Așa. Vă uitați la canale și după aia vedeți acolo în cap. De ce să nu zic? Așa, și o să filmez numai asta, cred că este ultima dată că filmez, că au trecut deja 9 minute, aproape 10 și nu vreau să-l fac foarte lung. Foarte, foarte lung. Hai să filmăm maxim 11 minute. Bine. 11 minute, să fie. O să facem
Uite o broască. A trecut în cul. Nu e broască, e muscă. Nu, câtă broască. Eu când eram mai mic, am văzut un șarpe și am zis, mami, uite cât arâmă! E colorată. Aici e de ăsta cu faruri. Oi, de capul meu cât a fost șarpele acesta. Hai de capul meu că muri că nu puteai scotesc și am omorât un șarpe foarte mare. Bă, jocul ăsta e șmecher. Ce? Hai, veni la mine la poartă pe bancă. Ce? Te lasă. Bă, da, nu vin. Mă, și net. Nu. Și luăm jocul cu net. Hai, dar după mă duci înapoi aici, da? Da, hai. Ne ducem la Marian la poartă că el are Wi-Fi. Wireless. Wi-Fi. Wi-Fi. A murit, iar Așa. Și aici o să încheiem episodul cu Little Yo. ei, eu mai vreau să-l continui, dar dacă ai tot aici să-l încheiem. Păi, Bine, avem deja 10-11 minute. bine, hai, pa, pa, lume. Pa, pa, o să ne vedem în nou episod. Da, pa.